Adoncoa. Bună ziua! Se părăsește domiciliul astăzi. Se părăsește domiciliul. După multe săptămâni hibernat. Este weekend. Iar weekendul pentru mine este de obicei o ocazie de resetare din fabrică. 2 zile în care fac curat, declutter, evident. Și de asta poate să însemne că într-un weekend renunț la o bucată de mobilă, alt weekend doar duc la reciclat carton, alt weekend la un aglet. Te aud! Ce ziceam? Ieșim din casă. Ieșim din casă un moment chiar de filmat, sincer. Pentru că se întâmplă, nu vreau să zic rar, dar parcă de când s-a pus așa friguțul, n-am tragere. Și de când m-a apucat așa intens să-l doresc doar pătuț și casa. Unde se iese? Se iese într-un loc foarte special, și anume muzeu. De ce special? Pentru că împlinesc 2 anișori de când m-am mutat la Marseille și am tot amânat să, mă rog, o perioadă, e drept că a fost și închis, că se renova, dar am de 2 ani să merg să vizitez, pentru că au venit la noi în neștire prieteni în vizită și mă gândeam că nu vreau să mai ajung cum a fost într-o situație, și anume când am stat eu 6 luni de zile la Barcelona și deja am văzut singură toate muzeele și după au venit în vizită mama, tată, iubit, prietenă și pe fiecare i-am dus în acele locuri și deși mă bucuram, chiar era foarte satisfăcător și nice să-i vezi cum se bucură la Parc Güell și la muzee și peste tot. Pentru mine, nu știu, simțeam că turbez dacă mai văd o singură dată locul ăla, chiar dacă el era foarte frumos. Nu mai intra, nu știu, nu mai... Și mi-a fost frică să nu se întâmple și aici asta. Pentru că de când am mutat, în ultima vreme, nu vreau să zic prostit sau liniștit lucrurile. Vine acum o prietenă pe care abia o aștept în februarie, dar e altfel când ești tu 2 luni pauză între vizite. Dar înainte zici că eram cazare Airbnb, nu stop, plecam unul, venea altul. De câteva ori s-au și suprapus mititei și trebuia să le găsim soluții cum să doarmă. Și de teamă să nu mai ajung acolo, am amânat timp de 2 anișori muzeul ăsta. Și cred că nu mai e cazul. A trecut testul timpului, prietenii au venit pe bandă rulantă și n-a solicitat niciun muzeu. Deci cred că putem să o facem. Deci la muzeu mă invit astăzi. Cred că ajunge cu periatul obsesiv. Urăsc părul în perie. Peria trebuie să fie superbă. Trebuie să fie superbă și curățică. Totul trebuie să fie curățel. Mi-am spălat păruțul, că era vai și amar. Și ia uitați ce strălucire. Doar șampon folosesc, nimic altceva. Pentru că sunt minimalistă. La multe produse produc coșmaruri noaptea. Așa funcționează binecuvântarea / blestemul minimalist. Sunt atât de minimalistă încât cele 3 perechi de pantaloni de casă care îmi fac șoveacul sunt toate la spălat și a trebuit să îmi iau pantalonii bărbatului. Să am și eu în ce să stau. Hai să ne prindem păruțul. Doar ce mă agită când mă uit, mă știu la fetele alea. Că face plăcere, mă liniștește să mă uit la fete care își fac skincare-ul, se machează, chestii. Și mă știu la fetele alea de pe Vogue. Și atât mă agită când le vezi. Efectiv le vezi. Așa stau femeile mele. Și arată cum se machează. Ia-ți părul ăla în ochi. Îmi las părul să crească pentru că am planuri cu el. Planuri bine definite. Nu ca ce am făcut. Și astea până acum au fost bine definite, doar că îți place 5 minute,
tunsoarea și după aia vrei altceva. Să zicem. Și acum hai să ne machiem cu cele 4 produse la număr pe care le am. Să folosim și niște... Chiar să le termin. Le termin, asta o duc la reciclat și dorm mai bine la noapte. Avem așadar, pentru ten, ne-am luat 2 când erau la reducere la BBT, că nu știam care o să mi se potrivească și nu aveau mostre. Și nu mi se potrivește niciuna. Da, na, le termin și după ce le termin vreau să mi iau pe alea de la Herborian CC Cream Doré. Pentru că e și la limita așa, nu la limita, la intersecția dintre skincare și make-up. Am și o pensulă, dacă vă vine să credeți. Achiziție recentă. Că nu mi ieșea și mie eyelinerul. Îmi pasă de lucruri de genul ăsta. Îmi pasă să-mi placă. Și aseară ce-mi cântai în vis? Păi că era amuzant. Hei, auzi? M-am gândit la ceva. Să-ți aleg hainele când ieșim. Eu să ți le aleg ție? Da. Din ce să-ți aleg? Oameni buni, are haine! După ce m-am uitat că mi s-au terminat machiajele, asta este tot, da? Fond de ten. Am și eu 2 farduri, vă rog frumos, cu care fac tot. Un creion de sprâncene, o pensulă și ăsta norocul cam asta. Cam atâta se utilizează. Mi-ați auzit oare mățișoarele? Nu știu de ce, că am mâncat foarte bine dimineața. Îmi place să pun puțin tapotez. Nu o să am în viața mea, mă rog, idealul e să fac niște tratamente cu Dermapen, chestii, și să nu mai folosesc nimic pe față, doar SPF, cremă hidratantă. Ce vreau să zic e că n-aș folosi în viețioara mea, cum dracu se numește, burețel, Beauty Blender. Mi se pare că efectiv coclește de microbi. Nu zic nu s-o așeza mai bine produsul, dar merită. Merită, fetelor, cocleala aia de microbi. Ia să încercați. Dați în 2-1 după ce vi se ia de el. Să nu faceți nici risipă și dacă nu vă e filmul ăsta și ce țineți la el și vă place, îl vedeți că e ceva bun. Ia încercați să-l tăiați în 2 cofari ca să vedeți ce are mititelul la mijloc. Ia uitați ce tehnica. Mai simt doamna Maria Dragomiroiu. De machiaj ce îmi fac? Apropo de asta, cum nu mă machiez niciodată, mă rog niciodată, lately încep ușor, că îți dă așa un mic boost, nu știu, sau te simți mai fresh, mai put together, dar ce ziceam, așa, cum mă machiez, comparativ cu ce treabă de machiaj îmi făceam în liceu, am început cu experimente, toată facultatea eram cu roșu la ochi, mă întreba secretara, Felicia, ce o mai face Felicia? Sigur e bine. Mă întreba dacă am conjunctivită, că mă dădeam și pe linia apei cu creion roșu și făceam eyeliner cu roșu și tot felul de chestii. Acum am potolit, mi-ajunge să fac în duș și mă simt tare frumușică și mi se pare mișto. Că mi-amintesc când aveam machiajele alea heavy, că mă demachiam seara și mă simțeam asta de urâtă, nu știu, îmi dădea machiaj la jos, se înroșea fața, se irita, nu știu, mă simțeam monstruleț așa. Și ce înseamnă să faci chestii foarte light față de frumusețea cu care ești înzestrată și care oricum e relativă și tu decizi cât de mult te iubești sau nu. Adevărul ăsta este ce fac. Puțin eyeliner cu pudră. Asta este nuanța Sien. Hai, Doamne ajută. Am mic aici, discretuț. Îmi place să fac un pic în colțul intern, se vede ceva? Și puțin codiță. O puțin tică codiță. Și asta e tot. Doamne, chiar mă fascinează punctul în care am ajuns. După ce am fost la unel mult timp.
Da, deci visul meu privind make-up-ul e tratamente încât să nu mai trebuiască fond de ten, BB cream, CC cream și laminare la sprâncene. Pentru că mi-am bătut joc de ele, săracele au fost decolorate. Mă rog, decolorate când încă nu era trend. Dacă îmi permit să flexez, mare flex. Vorbesc și eu, să mă aflu în treabă. Dar foarte bine. Foarte bine că își face toată lumea pentru că arată bine. Am avut și eu și mi l-am făcut acasă. Asta n-a ieșit bine, evident. Am făcut acasă, că nu știu eu gen, să mă duc la salon, una, două. Am făcut așa, să mă distrez eu singurică și cred că am lăsat prea mult colorantul ăla, că săracele s-au ars. Și am mai avut recent laminate și mi-a plăcut super mult. Adică efectiv până la ceruri, ceea ce niciun gel de sprâncene nu o să facă niciodată. Asta e mai subțire, asta e mai groasă. Și puțin creion de sprâncene. Asta de la Maybelline Express Brow. Dacă s-ar vinde lacrimile mele, m-aș îmbogăți de atâta durere, de fericire, numai eu cu tine. Ok, nu știu cum să vedem acolo. Hai să salvăm. În cazul în care pare că știu ce fac, nu vă faceți griji, mă rostez și eu. Vedeți că am fost de 2 ori ca model la cursurile de make-up ale Diana Ionesco și am făcut super mult. Chiar am învățat așa 2-3 chestii despre făptuca mea și cum să te machiezi. Da, nu cred că sunt departe. Cum machiez fațe, cum vreau să machiez. Hai și puțin contur de buze. Am comandat un rimel. N-am mai avut rimel din, nu știu, la grădinița. Cred că mâine vine coletul. Filmăm, evident. Pentru altceva am dat comanda, dar mi-am luat așa una, 2 chestii pe lângă. Chestii cu cap. Nu vă faceți griji. N-am luat prostii. Oricum am fost foarte mândră de mine. Pentru că mi-am pus în coșul la multe chestii. Și apoi am zis să las treacă o săptămână, să văd cum mai țin la fel. Da, practic arată ca și cum am mâncat sos de roșii și mi-a rămas la gură. Și am stat așa o săptămână cu ele în coș și după evident că mi-a venit un filtru, un later edit și am scos super multe din coș și mi-au rămas puțintele, dar cu cap. Filmez mâine când vine colectul. Sunt sclipici. E foarte bun asta de la Fenty. N-am mai găsit ceva asemănător. Dacă știți, ceva mai cheap, cu același efect, primesc sfaturi. Am avut boala asta să am chestii de brand, mi s-a dus. Adică evident nu zic să-ți iei chestii cheap și care au ingrediente nasoale, dar nici cele mai scumpe doar pentru branding. Și pe osciorul ăsta, dacă nu mă înșel, zigomat, zic bine. Am avut o perioadă când mergeam în vacanțe. Eu am studiat istoria artei și eram actiată. Pentru mine vacanța pur și simplu însemna secat orașul ăla de muzee. Am văzut tot ce se poate. Am văzut toate muzeele posibile. Spre disperarea prietenului meu. Trebuia și el săracul să se relaxeze. Pentru mine relaxarea era artă și cel puțin 20 de kilometri de mers pe jos, pe zi. Mi-am mai amintit ceva din coletul care vine mâine și m-am entuziasmat. Deci că cine știe câte mi-am luat. Mi-am mai amintit ceva așa random. Nu e ca și cum am 3 chestii în colet. Mi-am amintit așa, un detaliu. O chestie. Eu credeam uitată. Gata. Mi-am folosit și astea. Pentru că vreau să dețin cât mai puține lucruri. Asta e în capul meu constant. Dacă se întreabă cineva la ce mă gândesc, este la ce pot să mai renunț, să am și mai puține lucruri. Nefericire, numai eu cu tine. Nu e rău. Nu e rău. Deloc. Make-up artist cu diplomă. Superb. Și scap și de astea cu magita. Te-am lipit și aici. Că aveam multe și mai gând, nu știu dacă mă înțelege cineva. Bucuria pe care o aveți voi, mă rog voi, suntem diferiți, dar majoritatea. Bucuria pe care o au oamenii când își cumpără chestii noi, o am eu când renunț la ceva. Nu știu cum să vă zic, mi se clarifică așa totul, nu știu, totul are sens. Mă umple de bucurie. Dar e burașul meu. Nu știu telefonul tău. Ia uite ce mi-a făcut. E frumos. Foarte frumos. Așa, un pic cu interese. De fericire, nu
Poate dacă nu pic astea la muzeu, le refolosesc ca și fi curioasă la sală. Când îmi dau eu duhul. Vedeți că urmează și un video de la sală, nu știu când, nu chiar așa curând, că requires a lot of work. Dar chiar vreau să mă văd așa peste anișori, cum am început, și nivelul, și ce făceam, cum prestam, ce tehnică aveam. Nu se egale, dar detalii, oricum, dacă mă supăr îmi pun bretonul peste ochi. Da, asta e în linia dreaptă, asta e marcuit, dar nu e nimic. Sunt numai bună de mers la Muzeul de Artă Contemporană. Băi, drăguț rău! Mă vei pierde într-o zi, nu mă vei înlocui, la mine nu te voi iubi. Tu mă vei pierde viața mea și numai din cauza ta. Un ultim detaliu, deși în alte vloguri m-a enervat că mi se lipesc buzele între ele, deci că aveam... Deci avem aici, pe final, spre bucuria unui om. Unui om care vrea să renunțe în fiecare zi la ceva, să-i fie viața mai ușoară, să aibă mai puține pe cap, să nu se mai gândească la lucrurile lumești. Ce am? Masca aia de la Laneige, pe care mi-a dat-o verica mea. Să-i dea Dumnezeu sănătate, că mare bucurie mi-a făcut, pentru că voiam și eu să-mi iau. Am tot amânat și uite cum a apărut în viața mea. Mi-a pus în recipientul ăsta că are varianta aia mare și nu avea ce să facă cu atâta. Adică nu că nu avea ce să facă cu atâta, că are ce să facă cu atâta, o folosește. Și sunt recunoscătoare că s-a gândit să-mi dea și mie. Că unii oameni au foarte mult și nu se gândesc să dea și la alții. Dar ce vreau să zic, și interesant mi se pare, e că atunci când mi-a dat-o efectiv mi-a explodat creierul de bucurie, pentru că mi doream și are efectul ăsta de glos așa, da, care nu curge. Și acum, aceeași bucurie, poate știi ce e mai mare. Acum mă bucur mai intens că s-a terminat și că nu o să mai cumpăr. Pentru că cât am avut-o, am învățat că este un lucru de care n-am nevoie, nu îmi trebuie așa ceva. Am balsam de hidratare, e ăla cu aloe vera de la Avon, oare? Îl ia mereu, prietena mea. Prietena mea, când nu mi l-o mai lua, nu știu ce o să mă dau pe bot cu ulei de măsline. Mai insist un pic la sprâncene. Îmi amintesc când am fost la laminare, unde am fost la Sclipici Studio. Doamne, superbă, fata aia care face sprâncene. Mi-e ciudă că am uitat numele. Raluca. Nu vreau să zic prostii, dar chiar superbă. Am plâns. Mi-a povestit ceva și am plâns. Și deși e foarte trist ce mi-a povestit și îmi pare rău că cineva a trecut și trece în continuare prin chestia aia, mi s-a părut mișto cum am trecut de la ce sprâncene ai, nu știu ce le-ai făcut, bla bla, chestia asta de cui pasă, frate. Adică da, ne pasă să facem upgrade la chestii, să ne simțim bine în pielea noastră, bla bla bla, dar la modul te duci undeva, cui pasă să vorbim despre sprâncene și despre poși, despre, nu știu. Și am vorbit așa 3 minute despre bușturi de-astea, de sprâncene, de nu știu ce. Am intrat în viață. Și mi s-a părut super drăguț cum ne-am conectat noi acolo. Sper că e bine. Și ea. Sper că e bine toată lumea. Bă, chiar mi-a ieșit bine. Felicitări. Felicitări make-up artistului. Doriți un close-up? Primiți cu close-up-ul. Asta e unghiul meu mai bun. Asta e ăla rău. Mă rog, rău. Răjeli. Să vedeți dacă chiar ce se află portfardul meu. Nu sunt mândră de unde e portfardul, că este de AliExpress. Și jacardeaua asta, tot de acolo, cu iepuraș. Da, îmi doream efectul ăsta de brăniță de iepuraș. Și de unde să-l iau? Spuneți-mi voi mie, dintr-un magazin unde originea lui e tot AliExpress, dar că costă 30 de euro, sau de pe AliExpress unde costă 3 euro.
Am contribuit la poluare, amprenta de carbon e vai morțișoriei, da? Să zic că am meritat în sensul în care m-am potolit, mi-am dat seama de niște lucruri și nu o să mai comand. Merită când ne luăm toate jagardelele astea, pe de altă parte murim. Vom vedea. Trebuie o stea de pete. Așa îmi place să fie totul clar și curățel. De o liniște nemulțumită. Astea două nu le țin aici pentru că mi le-ar păta. Și le țin într-o caserolă de la Ciupercuțe. Nu știu, a fost aici. Cu chestii în stand-by la care o să renunț când o să se termine. Nu și mergem? Hai să ne alegem hainuțele! Vreau să aud. Ce pizda, mă? Să nu comentezi. Ce pizda, mă? Să nu comentezi la ce înțeleg. Ce pizda, mă? Aoleo! Vezi că te aude mami. Ia auzi mami ce zice. Cine te pune să filmezi? Îți dai seama că aici o să tai. Păi poate nu o să tai. Ba, o să tai. Poate nu o să tai. Ba, o să tai. Trebuie să zic niște cuvinte mari să mă asigur. Ia, dă-mi tot ce poți. Să vedem cum va primi informația. Și hai, gata cu gluma, că n-am haine, ok. E puținul pe care l-am. Asta și asta. Ai ales 3 bluze. Păi nu văd pantaloni. Știi ce? Mă îmbrac singur. Hai, e ok. E ok. Tu te îmbraci cum ți-am ales eu, ok? Artistul ăsta are un performance în care se închide voice. Trebuie muzeu, că ia uitați ce instalație am acasă. S-a ajuns găsică. Foarte drăguț a fost la muzeu. Mă rog, muzeul foarte slăbuț. Inconvenientul faptului de a fi umblată pe la muzee nu mă impresionează astea mici și parcă improvizat așa. Hai să punem de un muzeu. Ce aduc și eu, ce aduc și tu. O fi drept că voi vă jucați asta de plăcere. O fi dreaptă viața. Ce mișto e grafica de la iarbă. Așa, ce ziceam, că am rămas un pic fără baterie. A fost slăbuțel muzeul, da, drăguț așa ca playground pentru date, context de date. Mi-a plăcut mult că mi-a dat așa un boost de a revizita Viețișoara și opera lui Joseph Beuys, care a fost unul dintre eroii mei toată facultatea. Nu știu dacă închei să vorbesc acum. Uite, poate fac niște videouri la un moment dat. Măcar la asta să-mi folosească și mie 5 ani de istorie artei. Glumesc. A fost mișto. Mi-a plăcut mult. Niște 5 ani, cel puțin, superbi, cu întâlniri superbe și acces la mentalități superbe. Mă gândeam așa, cum... Nu știu dacă simțiți. Sigur simțiți. Suntem toți făcuți la fel. Când ai de ceva foarte bun, poate fi o lucrare scrisă, poate fi lucrare de artă, poate fi o muzicuță, poate fi orice. Când ai de ceva foarte, foarte, foarte bun cu care rezonezi, parcă stă așa o forță, te umple cu o forță, nu știu.
multă inspirație așa și neapărat inspirație să faci tu ceva mai departe, să fie un efect de la de bulgăre, dar pur și simplu o forță, te încarcă cu o forță pentru că există cineva care a făcut chestia aia și e atât de bună și tu ai recepționat-o, ai fost deschis la ea, te-ai transformat, te-ai mișcat visceral, acum o duci așa cu tine mai departe.